Bună ziua, dragi șoferi! Bine v-am regăsit la un nou episod. De data aceasta, ultimul, că nu mai avem timp să facem altul. Tot v-am menit de ceva vreme că e ultimul. Într-un final a reușit să punem și noi mâna pe un Ford Mustang, generația 6, adică ultima, pentru că am așteptat să găsim unul cu motorul corespunzător, și anume cu motorul de 5 litri, V8-ul. Pentru că ăsta este într-adevăr un Ford Mustang. Restul sunt doar așa, caroserie de Ford Mustang. Mașina, după cum spuneam, este generația 6, este ultima generație. Este prima generație vândută global, pentru că până acum Ford Mustang nu se importa oficial în Europa. Erau doar pentru ei, pentru piața americană. Tocmai de acest motiv au și creat acel motor de 2-3 EcoBoost pentru piața europeană. Dar, fiind o cerere foarte mare și pentru acest motor, au decis să aducă și varianta aceasta în Europa. Și din statistici se pare că este și cel mai bine vândut, cel de 5.000 față de 2-3. Din păcate, în România, din cauza taxelor și impozitelor, mai greu găsești motoare de 5 pe Mustang, dar în restul Europei sunt destul de întâlnite. Deci avem de a face cu motorul V8, cum am spus, de 450 de cai și 570 de Nm. Este un motor cu un greu mai întâlnim de acum încolo, adică aspirat, pentru că, după cum știți, generația asta de motoare aspirate sunt pe punctul de a muri cu totul, pentru că vine era turbo, motoare din ce în ce mai mici și cu puteri mari, moda downsizing, cum o numesc ei. Ce vine special această mașină este, bineînțeles, cutia. Este prima mașină cu care merg cu 10 trepte de viteză. O cutie construită de la zero de Ford. Este pentru prima dată sau a doua oară în istoria lor când Ford construiesc propriile lor cutii. Până acum le luau de la ceilalți, în general de la General Motors le luau. Da, are ce are diferit față de restul Mustangului este aceste moduri de condus. Inclusiv mașina are mod de drag racing. Este practic, se apare aici un semafor și, după cum știți, ele sunt create în mod special cu gândul la drag racing. Are launch control, ceea ce celelalte Mustang-uri nu aveau. Acum am văzut ce are deosebit mașina este că poți să setezi din meniu inclusiv eșapamentul. Noi acum mergem pe racetrack cu eșapamentul, după cum vedeți, se aude foarte tare. Mașina asta este foarte, foarte configurabilă. Puține mașini în ziua de azi poți să te joci cu ele așa cum dorești tu. Poți să setezi inclusiv modul de condus, vrei să se audă sau nu evacuarea, cum vrei. Drag racing, în ce ture să-ți plece launch controlul, exact ca la Nissan GTR, setezi tu turometrul, la ce turație să-ți plece, cât de agresiv să fie. Mașina fiind tracțiune spate, tinde să plece puțin de spate, vă dați seama că l-am călcat stare, dar se redresează destul de ușor, deci am văzut și eu la ceilalți. Eu, din păcate, acum nu pot să fac asta, pentru că, din câte știu, avem cauciucuri de vară. Tot timpul aici în bord ne arată când să schimbăm treapta de viteză. Noi acum suntem pe manual. Da. Cutia, cu toate că are 10 trepte, v-am spus, schimbă destul de repede. După cum știți, dacă cutiile care au demultiplicare mare, de obicei aștepți până schimbă viteza, durează ceva. Dar văd că de data asta le-a ieșit cutia asta. Fiind aspirat, vă dați seama, mașina nu are absolut deloc turbolag. Chiar deloc. În momentul în care ai călcat o mașină, pleacă din stand. Da. Avem inclusiv sistemele de asistență, de siguranță activă, care ne spune că ne-am apropiat prea mult de cel din fața noastră. Wow. Știu, este singurul model generația 6 cu motor de 5.000 din Constanța. Și ce este și mai interesant este că aparține unei domnișoare. Băieții și-au 2-3 la mod acum, iar domnișoarele și-au motor de 5. Acum ne jucăm pe modul pe butonul de care schimbă modurile mașinii și avem așa, drag stripul, în care turometrul se face practic, tot ecranul se face un turometru, pentru că asta e nevoie, să știi când să schimbi. Apoi avem modul sport, pe care am mers noi până acum. Sport Plus,
My Mod, în care selectezi tu ce, cum vrei să se comporte mașina, să-ți dai direcția, să-ți dai cutia. Și apoi avem Racetrack, în care ți apare aici un om cu un pilot de curse, de fapt cu o cască. La fel, ți apare turometru tot bordul și se dezactivează ESP-ul. Și spune că în momentul în care tu intri pe acest mod, să consulți manualul. Deci practic este făcută exact pentru circuit. Nu să mergi pe stradă cu ea. Noi o să o trecem acum înapoi pe sport. Așa, ca să fim mai în siguranță. Ce vine în plus pe Mustangul GT față de celelalte este suspensia, care, după cum îi spune și denumirea MagneRide, este o suspensie magnetică care, eu știu ce înseamnă asta, își citește practic drumul, ca să zic așa, și îți așează suspensia în funcție de condiția drumului. Suspensiile astea în general erau folosite pe mașinile de lux înainte, dar ușor, ușor și producătorii de mașini sport au început să le pună. Wow, de sunetul ăsta de V8, pe părerea mea cel mai frumos sunet este sunetul de V8. Și câteodată la anumite mașini gen Lamborghini sau Ferrari sunetul de V12 la aspirat, dar sunetul de V8 este cel mai gros, este așa gutural. Celelalte sunt puțin mai ascuțite pentru că se duc în ture foarte mari. Am jucat puțin aici în sistemul mașinii și într-adevăr mașina asta este, cum spun americanii, track focus car. Adică mașina, în afară de faptul că setezi, cum am spus, absolut tot ce ține de drag racing, moduri de condus și toate nebunile, are inclusiv telemetrie. Adică ce înseamnă asta? În momentul în care te duci pe un circuit sau la drag racing, mașina îți memorează, practic îți înregistrează timpii 0.50, 0.100, 0.200 și așa mai departe, sau sfertul de milă, pase 2 metri, sau timpul pe circuit, cât ai scos tu pe acel circuit. Și se salvează, bineînțeles, în memorie, ca tu data viitoare să știi cu cât ai îmbunătățit timpul. Este o opțiune, după părerea mea, ce foarte puține mașini au. În general, la mașini extrem de scumpe, gen McLaren, n-am mai văzut așa ceva. Mașini, cum spunem noi, cu super caruri, doar acele au genul ăsta de telemetrie. Cei de la Mustang au numit-o Track App, dacă nu mă înșel, dacă am văzut eu bine. E un gimmick interesant. Puțină lume probabil îl va folosi vreodată. Dar e bine să-l ai acolo în momentul în care, m-am spus, te duci pe circuit. Sper că v-a plăcut materialul. Până data viitoare vă spun la revedere!